Salut, dragilor! Ce faceți? Bine, sănătoși? Mă bucur! Astăzi vreau să vă vorbesc despre un ulei foarte, foarte valoros pentru corp. Ce credeți că este? Ce credeți? Uleiul de... Ați ghicit? Uleiul de ricin. Uleiul de ricin este destinat uzului extern și este cunoscut pentru capacitatea sa de a hidrata și regenera pielea uscată, De a îngriji părul, genele și sprâncenele. De asemenea, este foarte potrivit pentru mustață, barbă, în special la bărbați, ajutând la îngrijirea firului de păr, să crească frumos mustața, să crească frumos barba. Acest ulei poate fi aplicat și în zona buricului. Câteva picături punem pe degețel și seara când stăm în pat, punem câteva picături în buric. Buricul este locul prin care noi am fost conectați. Deci, unde am fost conectați? La viață. Înainte de naștere, încă din perioada în care eram concepuți. Prin această legătură am primit hrană, oxigen și cel mai principal, protecție. Fără efort, fără teamă. Această conexiune nu a fost doar una fizică, ci și profund emoțională. În buric s-a format prima noastră experiență de siguranță, de susținere și de încredere în viață. Iar dacă legătura fizică s-a încheiat la naștere, memoria acestei conexiuni rămâne vie, deși cordonul umbilical s-a uscat, buricul păstrează amintirea primei noastre siguranțe a momentului în care viața ne-a ținut și ne-a protejat fără să cerem nimic. Așa că, dragii mei, vă las cu bine, vă iubesc și ne vedem data viitoare. Numai bine!